fiscal spune că deficitul estimat de această instituție este de 7% din PIB, în timp ce dumneavoastră anunțați un deficit de aproximativ 5,84% din produsul intern brut. Voiam să vă întreb cum vedeți această diferență. Se poate ajunge la un deficit de 7%, așa cum spun cei de la Consiliul Fiscal? Este o discrepanță în acest sens? Nu, criticile Consiliului Fiscal întotdeauna le-am considerat pertinente și trebuie luate în calcul, pentru că există întotdeauna riscuri în execuția bugetului general consolidat. Așa cum am spus și la legea bugetului de stat, când, dacă nu mă înșel, exista până la urmă aceeași opinie cu riscuri cu privire la nerealizarea unui deficit cash de 5,84 și posibilitatea ca acest deficit să fie mai mare. Execuția la 6 luni ne-a arătat că putem să ținem deficitul sub control. Ați văzut că avem 1,7% din PIB. O să apară curând și execuția la 7 luni și o să vedeți că suntem sub 2% din PIB. Este imperios necesar ca guvernul și noi toți să ținem cont și de riscurile pe care Consiliul Fiscal asupra cărora atrage atenția, inclusiv la nerealizarea unor venituri, dar și la realizarea unor cheltuieli suplimentare sau apariția unor cheltuieli suplimentare. Și scopul pe care ni-l asumăm este să menținem deficitul la 5,84. Permiteți-mi, vă rog, o completare. Dacă spuneți că totuși deficitul de stat este mai crescut, spuneți totodată că au crescut încasările la buget. Cum se face această diferență? Cum adică cum se face? Vă lăudați că au crescut încasările la buget și în același timp spuneți că a crescut deficitul. Opinia, îmi cer scuze. Eu nu mă laud. Nu știu dacă mă cunoașteți, dar eu nu m-am lăudat. Deci, ideea de bază este așa. Noi avem o serie de pachete de sprijin, măsuri care sunt direcționate către populație și către economie. Este evident că nu o să începe o austeritate din perspectiva asta în sensul de a nu mai finanța economia și cetățenii atâta timp cât ai asumat pachetele de sprijin, iar acoperirea acelor pachete de sprijin ne conduce la menținerea deficitului ca pondere în PIB, pentru că acesta e un angajament cu Comisia Europeană, dar evident pe partea nominală cifrele nominale se raportează la PIB-ul nominal și atunci ai o creștere aritmetică a deficitului.